Știi că mă numesc la saltă, eu te servesc. Pentru tine, bochelarii, mâine îți dau și fără bani că am venit din Alo, pentru doamnele roșcate, dăm porumb pe degustate. Și pentru cele brunete am cel mai bun șculete. Alo, domnul fără dinți, ți-am adus porumb celui. Nu mă uitați că sunt brunet. M-a făcut mama poet. Eu la rime am talent, dar vă aduc porumbul fier. Că am școală atestat, v-am adus porumb furat. Arde, arde! Imediat. Unu, tu ai grijă cu sărica că-ți transpiră puțin. Alo! Alo! Porumbelul îți mărește cocoșelul. Cu cuvântul de onoare într-o noapte crește mare cât banana plătitoare. Alo, doi păpușoi? Alo, din la lada fermecată ce ți-o lasă însărcinată face 3 băi și poate la tine să strice. Bună, asta bravo! Ai mâncare, cocioanele vibratoare. Și eu îți dau cu boabe coapte, tu le tragi bine la babă. Ia porumbul cu Viagra, cu nenorul 15, baba. Prin sistem și criză mare. Atenție cu criză mare. Dar ar pofta în dumneata, cum a dat în soacră mea. Dar lua porumbul în gură, a fugit la geamandură și s-a întors cu ștuca în gură. A jurat că e friptura, a rămas fără natură. Arde tare, frige încet, dăm porumbul permanent. Te servesc ca în Occident, doar în fițe și talent. Am rate la prăvide și țin soacra la manet. Alo, porumbelo, frige tare, arde încet, porumbelul permanent. Alo, doamna cu lănțic, dau porumbul cel mai chic. Ridică mânuța sus, porumbelul l-am adus, calitate preț inclus. Bă, mai pun puțină sare, să primiți barosane, gândire mare. Arde, arde, durata, dar ar pofta în dumneata ca să nu mai poți filma. Nu mi-ai pus sare. Am pus sare în disperare să dai noaptea din picioare. Tu ai grijă cu sărica, cât bronzează roțuțica, să nu mai zic nimica. Iertați! Arde, arde, porumbelo! Să răzmâna, poftă mare! Alo! Și încă unul! Și încă unul, imediat te servesc cu mare dragă! După moda lui Versace te servesc la 4 ace, așa cum ție-ți place! Alo! Ia porumbul, nu mai sta! Dar ar pofta în dumneata! Cum a dat în soacră mea! Oh. Eu am scăpat de ea, că am rate la Provident și țin soacra la manetă. Aia cu vitamina cum e? Pentru fetele blondine, dăm porumb cu vitamine. Vitamina A și D, vă bronzează repede, vă mărește țățile, vă vine damblalele. Alo, domnul, cu copilul, ce mănâncă crocodilul. Zi, te rog că ești cu minte, eu ți-aduc porumb fierbinte, poftiți, vă rog, la caserie. Și câștig la loterie. Alo, doamna, cu circii, te aștept la porumbei. Frige tare, arde încet. Mai crud, doamnă, de asta vi-l dau pe degustare și îl primesc la returnare. Dacă nu vă place, îl returnați. N-aveți voie să-l aruncați. Alo! Ia de aici! Cu sărică! Sărduna! Alo! 2 păpușoi! Păpușoi! Alo! Vii la mine cu 5 lei bere, whisky și femei să-ți alegi din alea 3. Zi-mi ce vrei! Alo! Bere, whisky sau femei? Te aștept, dăm răspuns. Whisky. N-am decât porumbei de timp papucii mei. Și nu fac să ne-a dobrit la noapte și noi. Alo! Porumbelul cu sărică, sărătuna spune Gică. Alo! Pentru fetele frumoase dau porumb fără mătase imediat. Alo! Fiindcă-i criza lui Băsescu la 50, eu nu-ți dau restul. Alo! Frige tare, pe sistem și criză mare. Boabele sunt de mâncare, cocioanele vibratoare. Ia uite-l de mare. Alo! 2 porumb la kilogram, mămăligă pe coceană. E popcorn american, tu te bați cu cighicean pe tranquila lui Salam. Și cu Vali Vigilie că ai venit la euforie. Alo! Restul, boss. Imediat, boss, că n-am plecat. Alo! Pentru doamnele rușate, dăm porumb pe degustate, ia poftiți, vă rog aproape. V-am adus porumb lăptoși pentru copilași frumoși. De la Gică, cea mai bună fripturică. Îmi dai banii, ți-am dat restul, că e criza lui Băsescu. Alo, poftă bună îți doresc, imediat. Alo! Vezi? De la maestru Gică. Porumbelo! Imediat.
Tu ai fost cu minte? Ai ascultat de părinte ca să-ți dau porumb fierbinte? E văzut? Stop cadrul, oprește aparatul că mi-a luat.